Salut, prieteni! Dintr-un nou format aici de la studioul de știri de birofilie de aici de la mine de acasă. Numai ce am terminat de făcut tot setup-ul de la studio. Aici am toate ustensilele, avem și cuie și ciocan. Este, bineînțeles. Aici, da, o să fie un loc mult mai bun de transmis, pentru că nu o să mai deranjăm pe toată lumea din casă, nu o să mai deranjăm pisicii, femeile, o să avem aici fieful nostru și o să închid ușa și de aici pot să transmit ce vreau eu, pot să fac și video chat și orice. Și astăzi o să avem, ca să nu mai lungim, o sesiune despre Maiboc-uri, despre berea acestui sezon. Maiboc, o bere specifică lunii mai, o bere boc, diferită de bocul de iarnă, așa cum am mai spus în nenumărate rânduri, o bere blondă, o bere mult mai deschisă la culoare. Vreau să fac o mică comparație între aceste bocuri pe care le putem găsi pe piață. Nu sunt beri craft, nu sunt beri de colecție, sunt beri pe care le putem găsi la alimentare aici. Probabil că se găsesc și în alte părți. Da, hai să vedem. În primul rând încep cu preferata mea din sezonul ăsta, cu Bitburger Maiboc. 16,2% ștamvârțe. Ce înseamnă asta? Deci o densitate inițială de 16,2%, o bere grea, o bere cu un corp greu și plin de malț, plin de aromă. Am mai prezentat asta. Uitați, miros dopul și sticla, se simte hameiul, are două tipuri de hamei, bineînțeles hameiuri selecționate. Hameiul tipic de la Bitburger și hameiul de aromă Ariana, despre care am mai vorbit în filmuleț în care făceam eu niște bere. Berea respectivă l-a maturat. Momentan o să torn pe jos acum un pic de apă să nu las aici. Nu nimic, în studio poți să faci ce vrei. Hai să și vedem această minunată bere care face, spun, uite, muscuița bețivă deja și-a apărut, dar nu știu cum așa repede, că uite, se simte mirosul de hamei. Așa cum am spus, da, o să mă repet cu ocazia asta, hameiul Ariana este un hamei de aromă, un hamei nobil, făcut la un prestigios institut german, care se ocupă cu cercetarea și producerea de diverse hameiuri, da? Deci oamenii se gândesc ce fel de hameiuri și cum să mai crească și să producă hameiuri de calitate în Germania pentru beri de calitate. Asta e un Maiboc, deci o bere de sezon. Astea sunt beri cu sezonalitate. Bineînțeles, ele se pot produce tehnic oricând în timpul anului, dar se produc, da, în lunile de primăvară aceste beri, Frühlingsbier, Frühlingsbock sau Maiboc, cum se numesc, beri de primăvară, puțin mai tare. Asta este la 6,7%. Da, se pot face în tot timpul anului, dar se găsesc și se produc în mod normal, da, în lunile în care sunt tradițional consumate de secole. Hai să mirosim. Hameiuri, e clar, corp de malț, se simte malțul foarte, foarte mult aici. Nu-ți dezamăgit deloc de berea asta, ba chiar e una dintre berile mele preferate, să vedem dacă o să detroneze celelalte beri. Acest Bitburger Maiboc. Hai să și gustăm. Nu place setup-ul. Am și coană de cerb, am și tot. Acum, da, sperăm că o să fie cât de cât ok. Da, un gust, așa cum am mai zis, berea asta o folosesc pentru comparație, de la asta o să pornesc, un gust amărui, nu foarte specific pentru Maiboc-uri, dar Bitburger oricum e o bere brutală, o bere amară.
Și se simte și dulceața maltului, se simte și hameiul de aromă, dar în general gustul este amar. Primul gust, dulce amărui, la mijloc floral și fresh, a pâine proaspătă, simt lucrul ăsta, simt și hameiul, la sfârșit, într-adevăr, lasă un gust amar, pentru că sunt tone de hamei aici. Într-adevăr. N-am ce să comentez, o bere de cursă lungă, chiar dacă este de 6,7%, 6,7% reamintesc că e o alcoolemie destul de ok pentru un Maibock, pentru că avem Maibock-uri la 6,9, la 7,2,3. Asta ar fi maximul. Oricum, bere de primăvară, pe vremuri în Evul Mediu, când primăvara era frig, era încă rece și vrea să bei o bere blondă un pic mai ușoară, dar totuși de o tărie adecvată climei. Sunt foarte mulțumit de berea asta. Am trecut la următoarea bere, dragi prieteni. Flensburger Frühlingsbock. Este același lucru cu un Maibock, deci este un bock de primăvară. De data asta mult mai brutal, 6,9%, adică nu foarte mult. Ăsta avea 6,7%. Hai să vedem care e treaba cu el. Miroase un pic mai dulce, nu se simte amăreala foarte mult în miros. Nu pe jos din nou în studio. Hai să vedem. Berea la 0,33 am luat o halbă mai ca să pot să ton liniștit, să nu curgă pe jos, una alta, asta tot felul de treburi care nu aș de înțeleg. Să pot să ton în așa fel încât să nu fac probleme. Da, berea Flensburger Frühlingsbock. E clar, berea din Flensburger, asta este foarte mult în nordul Germaniei. Băgați pe hartă și uitați-vă Schleswig-Holstein. Să topi filmulețul că a rămas o baterie. Da, l-am băgat la încărcat, am băgat aparatul la încărcat, am pus o bucată de polistiren, treburi profesionale, așa. Ne-a rămas la acest Flensburger Frühlingsbock, care da, are o alcoolemie de 6,9%, brutal, într-adevăr. Îți dă pe fâș. Trebuie avut grijă, dar o bere la 0,3, da. Se diferențiază un pic de Maibock-ul anterior printr-o dulceață a mirosului, mult mai pregnantă, dar și printr-o dulceață a gustului. Contra așteptărilor Flensburger, iarăși o bere brutală, o bere amară. În general, uite că la Frühlingsbock-ul ăsta a făcut o figură mai altfel. Este mai dulce puțin decât Maibock-ul de Bitburger. În schimb, o aromă mult mai plată, nu este atât de fresh, atât de vioi în ceea ce privește aroma, mirosul, gustul fresh. Deci nu este atât de fresh. Asta înseamnă un pic mai mult a un boc de iarnă, dar bineînțeles culoarea deschisă îl face un boc de primăvară, un Maibock. Da, este bun. Cred că dacă aș bea 3-4 din astea aș fi mai ok decât dacă aș bea un Bitburger, 3-4 Bitburger Maibock. Astea sunt mai amare. Da, Flensburger, într-adevăr, uite că e o surpriză pentru mine. Mă așteptam să fie mai amar decât Bitburger. O bere dulce, nici nu știi, deci o bere e fantastic. 3-4 sticle din astea de Flensburger Frühlingsbock de 0,3 se duc imediat în sistem.
Și de acolo nu mai știu exact care e treaba, dar oricum nu le simți atât de tare, nu le simți atât de brutal, nu sunt amare, este foarte dulce. Miroase a malț, a pâine proaspătă și cam atât. Nu are hameiuri de care să ții cont, hameiuri aromatice, hameiuri fresh. Nu prea are acest tip. Dar îl prefer sincer celuilalt. De ce? Pentru că este mult mai băubil, mult mai ușor de băut, deși mai tare, da, are un gust mai fin, nefiind atât de amar. Ce să zic, sunt undeva la egalitate cu mic plus pentru Flensburger în momentul ăsta. Wow! Revenit din nou, prieteni, mi-a mai făcut așa o impresie despre berile astea două, despre Bitburger Maibock. Arăt în cameră să se vadă, 6,7, despre Flensburger Frühlingsbock. De fapt tot un Maibock, dar cu o denumire puțin diferită, mai marketingială, da? Da. Am zis că aș prefera acest Flensburger Frühlingsbock înainte de Bitburger, dar ideea este că cred că Bitburgerul este un pic mai true, ca să zic așa, față de gen, față de bocul de primăvară, bocul Helles, bocul mai primăvăratic, ca să zic așa. Este dulce, într-adevăr, dar este și amară și prospețimea aceea a hameiului care duce cu gândul la prospețimea de primăvară. Aici am niște cuie. Da, ce am pe masă, trebuie să pun mâna. În fine, o să prezentăm a treia bere cu care vreau să fac o comparație iarăși de circulație, aș spune, poate nu internațională, dar de circulație mare, un Alten Münster. Marius știe, și prieteni de-a mei care beau berea asta de aici, nu numai, un Maibock Hell, da, cumva nu ar mai fi trebuit să mai spun un Maibock Hell, adică Maibock-ul este oricum Hell, oricum o bere deschisă. Hell înseamnă o bere blondă, bere deschisă. Da, o bere de la Markt Oberdorf. Hai să vedem. Miros de malț, de drojdie, nici de cum amar. Am spălat halba din nou, turnăm aici apă studio. Pentru că nu vreau să am apă în halbă, întotdeauna clătesc halbele cu apă rece înainte să bea fiecare tip de bere, le clătesc și în același timp beau și puțină apă ca să-mi clătesc gura, da? Să mă pregătesc pentru următoarea bere. Turnăm fără nicio grijă. Nu suntem la bar, suntem acasă aici la masadă. Da, se simte un miros de malț, un pic mai mult către pâine decât către cereale, nu foarte prăjit. Am băgat nasul în el de tot. Hai să și vedem gustul. Da. Foarte dulce, mult mai dulce decât Flensburger. Decât Bitburger, nici nu mai are rost să mai spun. Se simte puțin și drojdia, un lucru interesant, nemai întâlnit de mine în Maibock-uri, cel puțin aici. Interesant lucru.
Cred că este o bere care este făcută proaspăt, nu îmi dau seama după numărul lotului, da, când este făcută. Alten Münster, o bere de tradiție germană, o bere care, da, este plăcută la gust, însă ce aș vrea să subliniez, berea Bitburger Maibock este un pic mai aproape de profilul pe care poate îl urmărește berea aceasta Maibock. Am băut, să zic, vreo 14-15, cred, tipul de Maibock de când sunt aici. Cred că Bitburgerul ăsta surprinde cel mai bine, adică este nevoie, pe lângă dulceața malțului și pe lângă tăria alcoolică, este nevoie și de un pic de prospețime ca să aducă, cum să spun, să aducă în minte gustul de primăvară sau senzația de primăvară, adică trebuie și un pic mai mult hamei aromatic, ceea ce Bitburgerul face foarte bine. Astea alte două beri nu prea o fac la fel de bine. Hai să și vedem, mirosul nu-mi place foarte mult. Miroase mai mult a drojdie, nu miroase destul de fresh, deși, da, cine știe cum a fost depozitată despre bere, am luat-o din același loc ca și celelalte beri. Da, nu comentez la gust, un gust aproape la fel ca și Flensburger, Frühlingsbock, un gust dulceag și tare, da? Asta este practic cea mai tare bere, 7,5%, Flensburger a fost la un 6,9%, Bitburger la un 6,7%. Asta, deci Altmünsterul acesta s-ar apropia cel mai mult ca și tărie de stil, dar ca și gust vreau să vă spun că nu mă satisface absolut deloc și deja am un top. Da, am pe locul 3 această bere care, să mă înțelegeți greșit, este o bere minunată, da? Un Maibock Hell minunat de 7,5%, carbonatare atât cât trebuie, spumă frumoasă, culoare, tot ce vrei, dar foarte, foarte dulce, nu se simte prospețimea, nu se simte hameiul. Astea sunt mari minusuri pentru o bere de primăvară. Pe locul 2, Flensburger Frühlingsbock de 6,9%, care este cea mai echilibrată dintre beri și iarăși face mare onoare stilului. Iar pe primul loc aș pune acest Bitburger Maibock, care a fost scos anul acesta cu un hamei de aromă ariana, care a fost, da, cred că nu de mult scos, dar berea aceasta a ieșit anul ăsta și are prospețimea aceea pe care ți-o dă poate un IPA. Eu aș pune această bere să concureze cu multe double IPA-uri de căcat pe care le-am băut sau, poate prea mult spus, multe double IPA-uri modeste. Da, deci asta e o bere foarte, foarte fresh, care se potrivește mult mai mult și face onoare stilului de Maibock, dar este și mai în temă, este mai în, cum să spun, mai în timpurile noastre și o bere foarte, foarte proaspătă. Da, nu-ți lasă o greutate pe cerul gurii, o bere foarte băubilă și care chiar dacă se ține de stil aduce un touch original și da, într-adevăr este un Maibock de actualitate. Deci eu aș merge pe Bitburger Maibock în toată combinația acestor beri. Vă salut de aici, din acest nou areal și da, o să mai revenim cu filmulețe mai multe și sper mai, da, sau la fel de documentate. M-am documentat puțin, am mai băut câte o bere din fiecare ca să fie treaba bună. Vă salut și vă aștept cu următoarea degustare.